Salutare tuturor! Bine ați venit la un videoclip de Minecraft FTB cu Vlad. Acesta o să fie un videoclip fără entuziasm. Ok. Ți să menționez că în fiecare zi la ora 7 apare câte un videoclip nou de Minecraft FTB și să intrați, să dați un like, un subscribe, un share ca să vadă toată lumea, pentru că, da, de ce nu, data trecută am făcut o sabie și un pickaxe și ne-am bătut cu chestiile ăștia. Normal că aia nu pot să pun acolo, normal. Mai am pe aici de-astea și de-astea, nu. Așa, o să le lăsăm aici. Așa. Pe tine o să te arunc. Pe tine o să te bag acolo și eu o să-mi continui videoclipul meu. Așa, așa este. Am și un dirt pe aici. Așa. Ok, inițial o să-mi fac curat în inventar. După aia I don't know. I don't really know, man. Nu. Sunt un dobito chiar plesa. Haide. Punem ăștia. Luăm ăsta. Îl punem înapoi. Se face. Bun. Astăzi, în episodul de astăzi. Stai puțin, mă. Nu. Nu. Din ce mod sunteți voi? Bibliocraft. Bibliocraft, așa. Vreau să fac un de-ăsta. Un de-ăla. O să facem un de-ăla. Punem asta aici. Da, ei. Uite. O să pun itemele astea, nu mai am nevoie de ele pe aici și așa. O să le dăm drag and drop. A drag and drop. Tu aici, paper. Aici, asta păstrăm. Asta îl punem aici. Bă, dar stai, mă, că era unul mai șmecher, mă. Era unul, știu eu că e unul mai șmecher. Ăsta e mai șmecher. Aia, scurt. Lasă. Face țigănii de-astea cu noi. Ok, o să-mi fac un X și un 2, 3, 1. Un X și un lopată. Un X și un lopată, ca să pot să mă duc la minat ca lumea. Și o să mă duc la minat să caut lavă. Da, și obsidian. Așa că o să-mi trebuiască un pickaxe de diamond, care o să-l am acolo. Și o găleată. Am aici o găleată. Să o golim aici. Și o să merg. Stai, am posibilitatea de a face un dolly. Un diamond de dolly. Normal că am posibilitatea. Cum se face? Origin. Uite, bă, poți să dai de diamante de alea de câte 3. N-am lapis, nu-i așa? Of course. O să mă duc la mine. Nu. Bă, da. Îl mai bun dintre toți buni. Ia de cât de șmecher, mă. Bun. Vă dau cu capul în gură, nu-i așa? Am ajuns jos, acolo avem un spawner, dacă n-ați văzut celelalte videoclipuri. Acele cea frumos un spawner, dă zombalaci. Și mergem să căutăm. Ce să căutăm? Lavă. Aveți dreptate, chiar căutăm lavă. Nu o să mai iau. Nu mai iau nimic. O să... Uite, m-am pierdut în propria mină. Ok. Așa, hai să luăm jos până la stratul 12.
acum pot să fac chestii bam. Nu vedeți, bam, cât de repede dau 3. Adică, da. De fapt nu dau 3, pickaxe-ul are o abilitate. Pickaxe-urile făcute de Tingers Construct au abilitatea de a pune cu click dreapta ce ai pe slotul 3 din inventar. Respectiv slotul din dreapta itemului pe care îl deții. FPS-ul stăm bine. Foarte bine. Așa. Am pus și eu un timer ca să fie bine și să nu fie rău. S-a mai întâmplat să filmez episoade de 30 de minute și nu mai doresc. Te mănâncă la randar. Opa, opa, ce-am făcut, mă? Ia uite-l, mă, ia uite-l, mă. Ce-am făcut? N-am făcut nimic, n-am găsit nimic. Se dă ăștia și tin. Hai că iau tin, că tin nu am. Opa, dacă nu luam tinul, nu descopeream eu găurica asta. Care, e chestie de-asta care nu știu niciodată la ce m-a. Dar nu, e niște dai acolo, dar nu știu ce face, așa că nu o să iau. Unde e, nu știi, nu te bagi, șefule. Știi, o să iau chestiile astea de nu le... Mai greu cu goldul, greu cu aurul. Silver, da, ăsta n-am deloc. Bă, ești nebun. Așa pe filmare le găsesc. Ca să fie bine, să nu fie rău. Dumneata, așa, nu tipul ăsta de lavă vreau să-l găsesc. Pentru că lava asta e lavă. Ha. Lava asta e lavă. Haide, hai, fratele meu. Așa. Frumos. Bă, dar nu știu ce e ăsta, mă. Mamă, dar... Charge. Am înțeles că ăsta e rar. Charge. Ok. Să contați tot. Aventura strigați. Ura! Sigur că cineva o să strige. Nu mai ura. Zombie, aud un zombie. Ok. Pe unde am venit? Pe unde am venit? Pe aici, pe unde sunt multe naste, da. Așa. Mamă, dar pickaxe-ul ăsta se duce, fratele meu. Ce să pun un diamant pe el ca să aibă durabilitate plus 500, dar... Da, de unde bani? Și n-am luat niciunul de rezervă. De unde bani? Ce strat sunt oare? 20, ok, nu mai trebuie să merg foarte mult în jos. Aud lavă. Pot să-mi dau mapa să văd cave-urile. Paranteză pătrată. Da, ambele paranteze pătrate. Nu, numai paranteza pătrată închisă funcționează. Lead. Să știam că există foarte mult. Ruby! I guess, da, Ruby. Wow, și cu spatele merg, pam.
Haide, șefule, înainte cu tupeu. Come on, come on, come on. Și eu am un băiețel. Jesus, da. Oh, stratul 4. 12, stratul 12. 1, 2, aici, stratul 12. Stratul 13, ziua mea de naștere. 13. M-am născut vine 13, ce problemă aveți? Nu vă uitați la videourile mele, sunteți blestemați. Asta e problema. Așa că dacă mai vreți părinți, prieteni sau altceva, uitați-vă la videourile mele. Părinți trebuie să vreți pentru că n-aveți încotro, dar nu unde. Doamne, băi, e atât de boring să faci chestii de astea, dar trebuie să le fac și nu am timp să stau să mă joc. Pentru că am o grămadă de lucruri de făcut, eu fiind la profil de turism, trebuie să fac trebuie să fac hărți, să copiez hărți din partea în alta, să mă orientez în spațiu. Puii mei, mă! Băi, uraniu, mă! Ce face, mă, uraniu, mă? Poți să transformi în ceva, după aia să faci un perete, după aia să faci un perete găurit, după aia să faci un uranium ingot, după aia să faci alt uranium ingot. Uraniu, mă! Mamă, uite, fac pickaxe din uraniu. Dar chiar există? Uraniu. Uranii. What? Este șmechere. Să fac uranium bloc. N-aș pe uranium blocul ăsta. Credeam că poți face ceva centrale de alea de Cernobâl să explodeze. Măi, nene, mă, te rog, mă, găsește-mi un diamant să am și eu ce arăta, mă, ca lumea, mă. Un diamant, mă, unul, mă, că e stratul potrivit și totul e ok, merge bine. Pickaxe-ul nu s-a spart încă, probabil nu o să se spargă, pentru că are reforț de ăla. Dar nu contează, mă, dă-mi un diamant, man. Hai cu diamantul, acum vine, îl simt. Aia e, mă, l-am simțit. Tătic, lapis, tătic. Goguleț, drăguț, goguț. Îl simt. Simt un porc, nu vine nimic. S-a pus să spac, s-a pus nu. Hei, nu, nici nu m-am uitat ce ești. Electrotin. Dacă era un bloc de la troll de mbubuia în față. Pickaxe-ul ăsta e prea OP ca să te... Oh, Jesus, man, 16. E de căcat. Sincer, trebuie să-mi fac un alumite pickaxe de ăla, dar n-am posibilitatea vieții mele. Hai la lava aici, la lava. Long. Hai lava asta aici, să vedem ce e. Hehe. Fuck. Da să duc. Man, nu vreau Raven. Bă, dar spargem-o pickaxe-ul ăsta, e nașpa, mă. Credeam că să fie mai bun, am 9 durabilitate. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plesnește. 7, 5, 6, 7, 8, 9. Plestește. 6, oh my god. Oh. Aveam impresia că lava e deasupra mea.
Hop. Ce ai făcut, mă? Oh, e frică. N-am niciun backup și eu mă plimb pe lavă. Acolo e obsidian. Dacă mă lasă shift-ul în momentul ăsta. Dacă nu mă lasă shift-ul. Telefon. Aștept. Okay, o să mă duc să văd dacă e ceva acolo și după aia o să închei episodul. O să închei episodul în lavă. Bine, nu, sper. Astea sunt de damage, nu-i așa? Nu. Bine, bossuleț. Și cum Paștele, mă, ar trebui eu să le iau pe astea? Căcat. Pana mea. Așa. Goguleț, goguț, drăguț. Ce-mi văd ochi acolo? Având în vedere că porletile văd o laie, dar tot ce-mi văd ochi acolo. Și este un cave care nu o să-mi aducă nimic, dar yay! Ok. Oh, o să-mi aducă un creeper. Așa. Haide, frate, haide, mă, haide, mă. Hei, ăsta e diamantus. Bine. Mulțumesc. Wow, o să mă lungesc cu episodul ăsta și iar o să stau la randa jumătate de zi. Atât, nimic interesant, o să explorăm asta, episodul aviator. Mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată și sper să lăsați un comentariu, să dați share și sper că v-am făcut ziua mai bună cu videoul meu foarte plictisitor în care am săpat. Dar totuși puteți să stați skip până la sfârșit, să vă uitați la pisica mea. Am o pisică pe cap care stă într-o pălăriuță. Am o pisică care stă într-o pălăriuță pe capul meu. Deci e o pisică pălăriuță într-o pălăriuță. Nu... Jesus, nu poți, da. Bine, v-am pupat, la revedere, baftă lume. Pa, v-am pupat, la revedere, pa, baftă, pa. Să lăsați un like, un comentariu, un share. Să lăsați un share, nu lăsați share-ul. Folosiți share, pa.